Hai după el. Hai, hai după el. Arde la gramaj. Bă, de ce m-ai înjurat, mă? Zi-mă de ce m-ai înjurat. Nu te-am înjurat. Bă, bag șuriu în tine! Ia, stai așa. Coboară jos, futu-ți morții, mătii, coboară jos. Fugi că fugi! Stai așa ca să scoți cuțutul. Stai așa. Vino că hai că te iau eu, hai urcă, urcă. Oh! Haide, dă-i, dă-i. Hai dracu că tu până te urci ajunge la în Germania. Ia uite, interlopul. Interlopul, o, dracu, că și așa avem... Mamă, ce lag are să-mi Bă, stai dracu că mor, stai să beau o cola. Beau erbicid. cola. Stai așa să selectez digălul. Că dacă e, deschide, dă-i, ia. Asta așa de puțin că ne luăm copyright la primul episod, e nebun. Ui, bă, Hai că nu... ah, fugi, fugi că ăsta e mafia, sunt mafia. E mafia acolo, îi văzuși pe ea în albastru. Hai că stă cineva să caute videoclipul pe noi care are 0 like-uri. Dă-i, dă-i. De-abia vede YouTube-ul, e nebun. Păi nu că facem mereu episoade din astea așa, videoclipuri la vrăjeală și le punem. Urcă, frate, urcă să mergem să... Urcă să mai povestim și noi. Hai, frate, urcă. Că să-ți dau niște bani, hai. Urcă futu-ți morți în mătii să-ți fut. Olu, stai așa. Uite-l pe ăla, îl văzui? Pune-și centura. Uite-l. Păi eu aveam centura, nu știu, la tine bi pe ea. Mamă, uite. dar ce lag e. Stai pe loc. Oh, că s-a dusă. Aui, curge zață. Mamă, Fac cu spatele. curge Fac cu bulionul. spatele. Mamă, dar știi ce lag e? Băga mi gura ta de grafici și de internet. Dați-vă. Așa, filmăm aceea cu graficile proaste și cu internetul, că e internetul cam prost de la Telecom. Stai să mai beau niște erbiciți să-mi review. Ăștia care vedeți episodul să vă trag la muie. În afară de noi doi, sigur. Bă, stai așa să cer și eu la admin viață. Bă, nu pe bune, închide filmarea acum. Nu închid, așa, asta o pun așa la prima... Nu! Pun așa de probă. Bă, nu-l pune cu aici, prost. Îi pun titlul așa de probă, așa de sistem. Nu, bă, nu, te uiți la el și gata, nu-l pui. Face unul ca lumea, că te nici un pic de ăștia. Hacker, fugi. Da, ia, stai, du-mă în spate, Du-mă în spate, lasă pe ăștia, că bat șuriu în ei. Stai așa. Ia vezi, are ceva? Stai, nu, lasă. Nu merge. Mă, tu ești abi, mă? Stai așa. Putu-ți gram, mă, stai așa. Are 8 acauri! Da, merge, da, sigur că da. Bă, foarte repede că vine ăștia, bă, urcă. Că mă cură în pană. Fugi! Ma! Eliminăm concurența. Avem acea... Da, network. Da, am și netul bun. Da. Da, bă, cu aia stinge filmarea. Nu sting! Bă, nu-l pui așa, n-auzi. Bine, mă, hai. Gata. Nu știu. Pe bune acum, că ce dracu, ne face dracu de râs. Asta e altero, mai dai altero, mai ei. Bă, dar nu-mi place, bă, grafica asta. Bă, dar să fiu la naiba, că ar fi fost fain ca pe filmare. Bă, să nu... Bă, e și Discord-ul ăsta, oricum văd ce fac. Și văd cum fac ca să dau să se concentreze laptopul gen mai mult pe ăsta. Pe San Andreas. Băgava și pula în gură. Uite pe don Adrian. Bă, don Adrian! Bă, tu ești abi, mă? Tu ești abi, mă? Bă, tu ești abi, mă? Tu ești abi, mă? Ia, hai să te trag eu de... Hai să... Ce? Vino să te trag de ureche, vino cu... Hai, uite așa te trag. Hai. Cum fac ca să scot? Uite așa, cu mâna o faci. Cu mâna. Zi-mă cum o fac să Cu scotești. pula. Cu mouse-ul. Ia uzi-l pe ăla, ia uzi. Nu merge. Mamă, ia uzi. Rupe ăstea pe sistem, fugi.
Hai că ăla ești tu prost. Dă-i și tu repare repede. Stai așa. Ce? Ia uite, mă joc la ușiță, ia uite, mă face ușa. Abă, ai. De repară. Stai că mie mi-e rău. Aia o luat. Stai, da. Bă, dar să-mi bag ceva, bă, în grafica asta, trebuie să găsesc setări faine ca să nu mai se vadă așa. Peste casă. Ce? O zbură unul cu mașina direct peste casa asta. Ah. Ia uite-l. Ia uzi. Bă, Bogdan Palermo, bă, mă lași. Deci, Mamă, ce Rage tare, România, așa. Bă, îți dai seama când ne bătem aceea, să vezi ce șmecher va fi. Interlopi. Să nu pui, bă, filmarea aia. Nu, nu, bă, ce ai, ești nebun. Vezi cum s-a apucat ăsta cu toi cu panaitul. Deci dacă vezi episoadele, te piși pe tine. Unde? Ia, îți dă și mie cum sunt. Numai că au șters contul, dar acum o lună erau, dar l-a șters panaitul că râdeam de el. Bă, n-auzi, de ce vocea mea panaitul? Panaitul face: salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Samp, astăzi vă juca cu Sam, Andrei. noi suntem mai șmecheri, avem calculatoare care merg modurile, dar nu merge filmarea bine. Ia, hai să... Oh! Bă, dai mesaj